Auziți? Hai, spune. Ce vorbe zici, iubito? Hai. Ce vorbește bebița? Nu mai zici nimic, Lidia. Hai, Lidie. Nu mai zici nimic. Cine-i frumoasă? Așa, așa, așa. Ce cuvinte zici? Au. Așa, Lidia. Lidia. Așa, iubită. Așa frumoasă. Bravo, Lidia, bravo. Uite cum ne-a zâmbit ea. Da, ce și Bravo, frumoasă. Cine e, mami? Cine e acolo, iubito? Cine e acolo? Mami? Mami? Tău? Tati? Da, Mami? tati și mami. Da, da, da. Cine filmează Mami și păpușa? tati, da. Ia Cine filmează ochiul ăsta? Nasule, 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 ce mai zici? Ce mai zici? Hai zi. Ia zi tu. Lidia, te uiți și la mine? Uite-te acolo, uite-te acolo. Lidia. Lidia. Cine-i frumoasă? Nu mai zici nimic. Nimic nu mai zici. Nu știi, nu știi, nu știi. A cui sunt ochii ăștia cui sunt? frumoși? Nu știu ai cui sunt. Alo, Lidia, sunt ai mei. E bunica. Dă-i, dă-i, Lidia, dă-i. Ia, dă-i cu picioarele astea, dă-i. Dă-i, dă-i. Dă-i cu el. Ai antiderapant aici. Antiderapante, da. Nu aluneci când mergi. Păi de ce nu mergi dacă ai tale? De ce nu mergi? I-am zis să aibă și antiderapant la mâncare, să nu și să mai... Da. Ce zicea de... Cine e? Ce zici? Ce policiule?